Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în ceașca de cafea. Avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu, bineînțeles, voi începe cu prima ceașcă. Voi, dacă încă n-ați reușit să vă hotărâți care ceașcă vă atrage mai mult, nu e niciun fel de problemă, puteți pune pauză, vă gândiți cât aveți nevoie și apoi alegeți. Bun, dar voi da varianta numărul 2 deoparte și voi trece la prima variantă. Hai să vedem ce vrea să ne spună prima variantă. Păi aici, din câte văd, din viața voastră, poate într-un trecut îndepărtat sau poate într-o situație mai apropiată, a făcut parte din viața voastră o persoană cu inițiala D sau O. Această persoană a creat bucurie în viața voastră, a adus anumite schimbări benefice în viața voastră, ați avut destul de multe vești, destul de pozitive de la această persoană. Dar n-ar fi nimic exclus ca și în perioada imediat următoare această persoană să vă facă o vizită sau cel puțin să vă dea un telefon, un mesaj în care să vă dea vești bune. Chiar dacă nu vine neapărat cu acele vești bune, să zicem așa, dar simplu fapt că vă face un mesaj sau vă dă un apel telefonic, pe voi vă bucură foarte, foarte mult. De ce? Pentru că așteptați de foarte mult timp ca această persoană să dea un semn. Chiar dacă vă întreabă doar ce mai faci, da? Sau chiar dacă vă dă numai bună ziua, dar să știți că cumva că este acolo. De ce? Bucuria voastră este ca să știți că totuși persoana respectivă încă se mai gândește la voi. Aici, pentru o parte dintre voi, poate să fie vorba că ați cunoscut de ceva timp o persoană, iar această persoană pentru voi este destul de benefică. Și cred că o parte dintre voi, când ați ales această ceașcă, ați ales-o ca să întrebați dacă această persoană nouă care a intrat în viața voastră este bine atât pentru o relație sentimentală, socială, financiară sau economică. Da? Fiecare dintre voi s-a gândit la ceva în momentul în care a ales această ceșcuță de cafea în legătură cu o anumită persoană. Pentru cele care își doresc un copil cu persoana respectivă, să știți că vi se îndeplinește dorința, pentru că văd că este o dorință mai veche, nu este o dorință de ieri, de azi. Dar pentru asta primiți niște sfaturi destul de înțelepte de la o persoană mai în vârstă, care poate să fie un părinte, dar în același timp poate să fie poate medicul la care voi mergeți pentru a face analizele necesare și a putea rămâne însărcinată. Văd că vă gândiți să faceți un drum, chiar dacă încă nu v-ați gândit la acest drum, să știți că îl veți face destul de curând. Ceea ce este bine la acest drum este faptul că este un drum cu bucurie, este un drum la care vă veți simți bine, la care vă veți relaxa. Dar n-ar fi nimic exclus aici și să așteptați pe cineva să vină de la un drum lung. O persoană care vă produce o foarte mare bucurie. Cred că această reîntâlnire este așteptată de foarte mult timp. Nu cred că este ceva la care s-a întâmplat așa de pe o zi pe alta sau ceva de acest gen. Cred că această reîntâlnire poate să fie vorba
de copiii voștri, poate să fie vorba de soțul vostru sau soția voastră, da? Poate sunteți la distanță unul de celălalt în acest moment din cauza serviciului sau altor situații și cumva acum se produce reîntâlnirea. Dar este bine că este o reîntâlnire frumoasă, așa cum am spus, o reîntâlnire pe care o așteptați de ceva timp. Această reîntâlnire aduce din nou destul de multe schimbări. E adevărat, în unele situații, în cele mai puține cazuri, această reîntâlnire pe undeva este plăcută, pe altă parte nu este plăcută. De ce? Pentru că această reîntâlnire are loc în urma unui deces a unei persoane dragi. Dar chiar dacă este vorba de o astfel de situație, uite că totuși vă regăsiți din nou toți și este cumva și bucurie, dar și supărare, sunt amestecate, dar treceți cu bine peste asta. Da? Deci este o etalare generală, nu personală, deci nu e valabil pentru toată lumea. La alții la care nu este deces, această reîntâlnire aduce o schimbare benefică. Să sperăm că este o schimbare benefică în viața tuturor 100% și nimeni nu are de suferit din alte motive. Datorită acestei reîntâlniri, pot să spun că este și un motiv de ușurare care ar urma să vină în viitorul foarte apropiat pentru voi. Poate faptul că această persoană este la distanță pentru voi este ca și cum simțiți o greutate. Iar în momentul în care această persoană vine, parcă vă ușurați, parcă se duce o greutate de pe umerii voștri. Din câte văd, foarte curând veți avea foarte multe surprize destul de importante pentru voi. Sunt din partea persoanelor dragi vouă, pot fi inclusiv din partea unei femei care poate să fie soră, mamă, dar mai văd aici că vorbim despre o surpriză în sens de căsătorie. Poate că auziți că o persoană dragă vouă urmează să se căsătorească și acest lucru reprezintă o bucurie mare pentru voi. Chiar dacă este vorba despre altă persoană, da? Bineînțeles că mai sunt și alte surprize mai mici. Aici aceste surprize mai mici vin din partea partenerului sau partenerei voastre. Dar în același timp veți mai descoperi și o minciună care ar putea fi spusă sau care ar fi auzită de către voi. Se poate întâmpla și voi să spuneți o minciunică, se poate întâmpla și să auziți o minciunică, da? Deci atenție un pic aici la această minciunică, să nu cumva să fie vorba despre o terță persoană care vă minte că este însărcinată. Da? Deci se poate întâmpla și o astfel de situație. Aici poate să fie vorba despre o aventură, da? Se poate în urmă cu ceva timp să se fi întâmplat o aventură, iar acum persoana respectivă să vină să spună, știi, de fapt sunt însărcinată sau ceva de genul. Și voi chiar să credeți, da? Se poate întâmpla acum, eu nu zic că nu se poate întâmpla să fi rămas însărcinată, dar atunci, dacă există o astfel de situație, s-ar putea ca copilul să nu fie al vostru, da? Deci se poate întâmpla și așa. Deci de asta aici trebuie să aveți un pic de atenție din acest punct de vedere.
Nu știu pentru voi ce reprezintă cifra 132 sau 142, dar este bine să vă notați undeva și să vedeți din ziua în care vedeți acest videoclip, peste 132 de zile sau 142 de zile, ce urmează să se întâmple pentru voi în cazul în care această cifră nu reprezintă în acest moment nimic pentru voi. Dacă ar fi să analizăm acea cifră de 132, păi 1 în primul rând reprezintă începutul unui nou lucru, începutul unui succes. Indiferent ce vreți să începeți acum, o relație, o afacere, orice începeți voi acum, este cu succes. Cifra 3 reprezintă o dată de întâlnire sau o situație între 3 oameni sau 3 lucruri extrem de diferite. Adică peste 3 ore, 3 zile vă puteți întâlni cu cineva. Iar cifra 2 se traduce prin îndoială cu privire la o persoană sau un lucru sau o îndoială în privința alegerii între două lucruri. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Așa că aici, dacă comportamentul poate al iubitei, iubitului, prietenei, prietenului, este un comportament un pic mai ciudat și nu știți ce să înțelegeți, să știți că, în primul rând, se poate întâmpla să vă fi spus o minciunică care acum stă să iasă la iveală și nu este într-o situație prea confortabilă dacă într-adevăr minciunica respectivă iasă la suprafață, dar în același timp mai există și acea situație pe care o spuneam puțin mai devreme, că se simte presată de persoana cu care poate a avut o aventură, care îi spune că este însărcinată. Da? Deci poate să existe și o astfel de situație. Sau cine știe, poate că partenera voastră a rămas însărcinată și acum are frică că copilul nu e a vostru. Da? Deci se poate întâmpla și o astfel de situație, pentru că este o etalare generală și nu una personală și atunci de asta v-am spus că se poate întâmpla ca peste 132 de zile să aflați exact dacă este copilul vostru, dacă nu este copilul vostru sau dacă într-adevăr este sau nu însărcinată. Da? Poate să fie și o astfel de situație. Însă, per ansamblu, văd că toate lucrurile sunt în favoarea voastră, indiferent de situația în care vă aflați în acest moment. Veștile or să înceapă să apară, sunt vești bune, vești pozitive, nu prea aveți de ce să vă faceți atât de mari griji în acest moment. Da? Bun. Deci, ăsta este motivul pentru care această persoană la care voi v-ați gândit se poartă poate puțin mai ciudat în perioada aceasta. Dar să trecem mai departe și la varianta cu numărul 2, da? Să vedem și pentru cei care ați ales varianta numărul 2. O să dau ceașca asta la o parte, ca să nu... Așa, hai să vedem. Păi, dragilor, nu știu de ce, voi cred că o parte dintre voi aveți în primul rând frică foarte mare de avion și urmează să vă urcați probabil într-un avion și aveți o frică de nedescris. Lăsați frica respectivă deoparte pentru că aveți un înger păzitor care vă păzește și care va avea grijă ca acel avion să decoleze și să aterizeze în siguranță. E adevărat că se poate întâmpla ca acel avion să aibă niște întârzieri sau poate că să sufere niște turbulențe, dar nu este nimic atât de grav pe cât vă imaginați voi. Aici e foarte multă imaginație, mai multă imaginație din partea voastră. Da? Deci, un pic de relax, că totul va fi bine.
Dacă întrebați dacă acel avion este în prezent sau în viitor, eu zic că este apropiat de prezent. Nu vorbim de un viitor foarte îndepărtat. Prezent, viitor foarte apropiat, nu viitor îndepărtat. Bun, haideți să vedem ce mai avem aici. Văd și la voi un drum, dar este un drum mai scurt, puțin decât la cei de la prima variantă, sau este vorba despre un drum de la care mai mult așteptați să vină persoane decât să mergeți voi. Nu știu ce vă propuneți voi să faceți în următoarea perioadă sau deja ce gânduri aveți să faceți în următoarea perioadă. Ideea este că, indiferent ce vreți să faceți, reprezintă un succes considerabil. Da? Deci veți avea succes. Chiar dacă sunt destule persoane care încearcă să vă descurajeze, care încearcă să vă spună că nu este bine ce faceți. Aici n-ar fi nimic exclus, că chiar persoana la care voi v-ați gândit în momentul în care ați ales această etalare, în momentul în care poate i-ați spus ce vreți să faceți, a început să se comporte ciudat, a început să vorbească diferit, a început, nu știu, să fie altfel. De ce? Pentru că această persoană este destul de conștientă că voi veți avea succes prin ceea ce faceți, că ideea voastră este bună și cumva consideră că dacă voi ajungeți la o treaptă mai înaltă decât el sau decât ea, nu îl veți mai băga în seamă sau nu o veți mai băga în seamă atât de mult cum ați făcut-o până în acest moment. Este bine să purtați o conversație cu persoana respectivă și să clarificați lucrurile, să-i explicați că, indiferent de succesul vostru, asta nu înseamnă că veți renunța la relație sau la el ca persoană sau la ea. Mai văd aici că vă întâlniți cu o persoană cu care veți avea o convorbire. Este o persoană pe care o cunoașteți și acea convorbire este o convorbire plăcută, drăguță, nu este ceva care să... Sau poate că această convorbire deja a avut loc, iar persoana voastră este destul de geloasă pentru că a înțeles lucrurile total pe dos. Și acesta este alt motiv pentru care se poate purta destul de ciudat și voi să nu vă dați seama de ce reacționează așa, pentru că n-ați greșit cu absolut nimic. În 5 puncte, sau poate că pe data de 5, iarăși veți primi vești de la o persoană cu inițiala N, da? O persoană care vă este de ajutor. Nu neapărat că persoana respectivă vă ajută cu ceva, dar poate să vă dea o idee, poate să vă dea un sfat sau, de ce nu, chiar să vă și ajute în demersul vostru, în ceea ce vă doriți să faceți. Cred că acea persoană nu este chiar lângă casa voastră, ci mai degrabă cred că este puțin la distanță de voi. Poate că este într-un oraș învecinat sau ceva de acest gen. Aici vi se recomandă să încercați în perioada imediat următoare, indiferent cu cine vă întâlniți, să fiți punctuali. De ce? Pentru că persoanele cu care urmează să vă întâlniți în perioada următoare țin foarte mult la acest aspect, la partea de punctualitate. Iar în momentul în care persoana vede că întârziați sau cel puțin dacă știți că întârziați, dați un telefon persoanei din timp și spuneți-i că întârziați și motivul întârzierii, pentru că altfel să știți că este posibil în urma întârzierii să se rupă anumite
alianțe între voi și persoana cu care urmează să vă întâlniți, indiferent că trebuie să mergeți la o instituție, indiferent că vorbim despre un simplu prieten, deci indiferent despre ce persoană este vorba și cu care urmează să vă întâlniți, încercați să fiți cât mai punctuali, pentru că persoana ține la acest aspect. În momentul în care persoana o să vadă că sunteți destul de punctuale, să știți că veți avea de câștigat cu persoana respectivă, indiferent cine este persoana, pentru că, așa cum am spus, persoana ține la acest aspect. Poate să fie vorba de o persoană din zodie cornută, berbec, taur, capricorn, dar nu neapărat. Pot exista și alte zodii și cu ascendent într-o astfel de zodie. Da? Deci de asta este bine să vă purtați cu toată lumea la fel, indiferent dacă este din această zodie sau nu. Pentru cei care urmează să aveți o operație sau ceva de acest gen, încercați să nu mai vă fie frică. De ce? Pentru că lucrurile sunt bune. Aici e mai mult frica voastră, e temerea voastră că lucrurile nu vor merge în direcția pe care o vreți voi. Ceașca este una foarte bună, este una foarte clară, dar este și această parte de temere a voastră, de frică, da? Care este puțin mai întunecată, dar este, așa cum am spus, motivul este frica voastră, frica de necunoscut, frica de eșec, frica de a fi judecați, da? Deci sunt tot felul de frici aici pe care voi le aveți și pe care ar trebui să le îndepărtați, pentru că nu este cazul să aveți aceste frici. Dacă aveți frica că din cauza comportamentului partenerului sau partenerei din ultima perioadă, frica că se desparte de voi, nu lăsați frica deoparte, pentru că nu văd o astfel de situație în acest moment, ci mai degrabă văd că are acest comportament pentru că vrea și vă pregătește o surpriză destul de mare, o surpriză care vă va rămâne în inimă și vă veți aduce aminte inclusiv peste ani și ani. Da? Deci este o bucurie care va rămâne în inima voastră. Văd aici că aveți o persoană mai în vârstă, cam la 50 și 60 de ani, care vă urmărește oarecum din umbră, dar nu într-un sens negativ. Această persoană, când voi sunteți fericiți, e fericită și această persoană. Când voi sunteți supărați, este supărată și această persoană. Poate să fie vorba de un frate, poate să fie vorba de un tată, poate să fie vorba de un prieten, da? Dar este o persoană cu care nu aveți o legătură chiar atât de apropiată. Dar asta nu înseamnă că această persoană nu se gândește la voi, asta nu înseamnă că această persoană nu vă dorește fericirea. Poate să fie inclusiv vorba poate despre partenerul vostru de viață pe care l-ați avut în trecutul vostru și alături de care ați avut și aveți un copil, iar copilul poate este la partener acum în acest moment și voi vă gândiți destul de mult dacă veți mai recupera poate copilul sau nu. De recuperat îl veți recupera, doar că această persoană încearcă să vă șantajeze prin intermediul copilului, pentru că își dorește să reîntregească familia. Chiar dacă acest lucru nu mai este posibil, totuși nu vrea încă să accepte acest lucru, dar cu timpul va accepta. Bun, eu cam atât am avut de spus și pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!